Astăzi îți arăt cum se croșetează un cerc perfect rotund și perfect plat. Regula cercului perfect este foarte simplă. La fiecare rând se mai adaugă un picioruș dublu între două creșteri. Iar rândul se începe cu creștere. Să începem. Nu găsesc firul. Acum l-am găsit. Hai să vedem pe unde este. Mai drag fir. Bine te-am regăsit. Uite, așa am făcut și un nod. Am început bine. Bun. Începem cu 4 ochiuri lanț. Să facem un pic de loc. 4 ochiuri lanț. Și avem 1. Hai că văd numai eu, că parcă e pentru mine. 2, 3, 4. Închid să formez un cerculeț în primul ochi. Închid cu un ochi de legătură. Ridic 2 ochiuri lanț. Iar în cercul care s-a format voi face încă 13 piciorușe duble. Unu, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Îmi fac un pic de loc. 11, 12, 13 și ultimul 14. Închid cercul în ochiul numărul 3. 1, 2, 3. Cu un ochi de legătură. Iar acesta a fost rândul numărul 1. Rândul numărul 2. Ridic 2 ochiuri lanț. În același loc mai fac un picioruș dublu. Continui să fac creșteri în fiecare ochi al cerculețului. Asta înseamnă că voi face câte 2 piciorușe duble în fiecare ochi. Rândul numărul 2. Vom face creșteri în fiecare ochi.
adică câte 2 piciorușe duble în fiecare ochi. Continui și eu și mă întorc la rândul numărul 3. Am ajuns și eu la capătul rândului. Voi închide rândul în ochiul numărul 3. 1, 2, 3. Închid cu un ochi de legătură. Ridic 2 ochiuri lanț. În același loc, ăsta este rândul numărul 3, pentru că ăsta este rândul numărul 1 și rândul numărul 2. Rândul numărul 3, ridic 2 ochiuri lanț. În același loc voi face un picioruș dublu. În următorul ochi voi face un picioruș dublu. În următorul, o creștere. Adică 2 piciorușe duble în același loc. Un picioruș dublu, o creștere. Un picioruș dublu, o creștere. Continui cu această secvență până ce ajung la capătul rândului și mă reîntorc la rândul numărul 4. Am ajuns la sfârșitul rândului 3 și am să închid cerculețul, am să închid rândul cu un ochi de legătură în ochiul numărul 3. Rândul numărul 4, ridic 2 ochiuri lanț. În același loc voi mai face un picioruș dublu, pentru că începem fiecare rând direct cu creștere. 2 piciorușe duble în următoarele 2 ochiuri. 1, 2. O creștere. În următorul ochi, în următoarele 2 ochiuri, câte un picioruș dublu. O creștere. Și continuăm cu această secvență până ce ajungem la capătul rândului. 2 ochiuri, 2 piciorușe duble, o creștere. Două piciorușe duble, o creștere. Două piciorușe duble, o creștere. La rândul numărul 5
voi, pentru că eu mă voi opri aici, dar cercul se poate face cât de mare îți dorești. Cum am spus la început, regula este simplă. La fiecare rând mai adaug un picioruș dublu între creșteri. Astfel cercul va rămâne perfect plat și poate fi mărit oricât de mult vrei. Important e rândul să-l începem direct cu creștere, unde am făcut ochiul lanț pentru început de rând. În același loc vom face un picioruș dublu, asta fiind creștere. Și la rândul numărul 2 se fac creșteri în fiecare ochi. La rândul numărul 3 un picioruș dublu și o creștere. La rândul numărul 4 două piciorușe duble și o creștere. La rândul numărul 5 3 piciorușe duble și o creștere. La rândul numărul 6 4 piciorușe duble și o creștere. La rândul numărul 7 5 piciorușe duble și o creștere. La rândul numărul 8 6 piciorușe duble și o creștere. Și tot așa până ce cercul nostru va ajunge la mărimea pe care ne-o dorim. Îți mulțumesc că ai fost și astăzi cu mine. Sper că ți-a fost de folos și tutorialul de astăzi. Pe joia viitoare!